Quelle est la différence entre le festival de Berlin et celui de Cannes? Care este diferența între Berlin și Cannes? Mi-e foarte greu să fac eu o diferență, dar tot o părere personală este Berlinul mi se pare un festival de film mai politic, social, iar Cannes mi se pare un festival de film mult mai, adică axat pe artă, mai artistic, din punct de vedere artistic. Alors tu vois la différence entre Berlin, que ça c'est plus politique, et Cannes c'est beaucoup plus artistique. C'est la différence. Ok, j'ai bien compris. Alors il a eu aussi un autre film en compétition, un film roumain, dans un certain regard de Radu Muntean. Est-ce que tu as eu l'occasion de le voir? C'était avec Theodor Corban. Tu as joué avec lui à Ferim. Tu as eu l'occasion de le voir? Déjà, ai avut ocazia să-l vezi? N-am văzut încă filmul, sper să-l văd în țară, că o să ne întâlnim cu toții la festivalul de film Transilvania, TIFF Festival, și sper să-l văd acolo. Dar sunt foarte bucuros să mă întâlnesc cu domnul Theo Corban aici, după ce am fost împreună la Berlin într-un film amândoi, iar acum suntem la Cannes cu filme diferite. Da. Exact ce spuneam și eu, si în Cannes, nu? O să ne vedem în Cannes. Exact. C'est ça que je disais, oui, alors tu viens de dire que tu n'as pas encore eu la chance de visionner le film, mais tu seras très heureux de le voir quand il va sortir au cinéma en Roumanie. Et bien sûr aussi de revoir Theo Corban, avec lequel tu as joué, tu étais avec lui dans le film de Berlin de Radu Jude, Aferim. Et toi aussi tu es heureux d'être ici avec lui. Et comme moi je disais, quand la dernière jour qu'on s'est vu à Berlin, see you in Cannes. C'est comme ça que c'est vraiment passé. Est-ce que tu as eu l'occasion de voir quelques films, de visionner, où c'était tellement, tu as eu beaucoup le programme il était tellement intense que tu n'as pas eu la chance? Ai avut ocazia să vizionezi alte filme sau tot programul a fost așa de intens? Am venit acum 2 zile și programul a fost destul de încărcat și, din păcate, pentru mine n-am reușit să văd încă un film. Sper să văd dacă mai există vreunul azi sau mâine. Alors, tu n'as pas vraiment eu la chance de visionner des films parce que le programme il était très intense. Comment ça s'est passé alors que tu as été... C'est la première fois que tu travailles avec Corneliu Porumboi? Tu as fait des clips avant de publicité? Ai făcut clipuri de publicitate cu Porumboi sau cum pentru prima oară lucrați împreună? Nu am mai lucrat cu Corneliu, dar da, încă publicitate am făcut. Am făcut un film de prezentare al Festivalului de Film Transilvania, așa, cu tema James Bond. A fost o temă, da, atunci. Așa, și am mai lucrat, da, și cred că am mai făcut o reclamă cu Corneliu, da. Enfin, tu n'as pas encore travaillé avec Corneliu Porumboiu, le réalisateur roumain, c'est la première fois. Tu as juste fait des clips avant, publicitaires, et aussi pour le festival de film de Cluj, TIFF, Transilvanie. Transilvanie, doar de asta, să nu zici de... Da, asta e reclamă, da. Yeah. Comment ça s'est passé qu'il t'a contacté? Cum s-a întâmplat asta? Adică ți-a mai propus cu mult timp înainte? Il t'a proposé ce rôle, ça fait longtemps? Nu, a făcut un casting, știu că a făcut un casting, au chemat și într-un final a ajuns și la mine, m-a chemat la casting și din momentul ăla s-a hotărât să mă ia pe mine în film. Alors, il a vu un casting et c'est là qu'il s'est décidé alors que toi tu vas jouer le rôle. Și în funcție, după ce m-a luat pe mine, a zis că se le-a și pe băiat și a luat-o și pe soția mea. Ne-a făcut o surpriză. A luat o familie. Enfin, il cherchait juste un acteur, mais à la fin, il nous a pris comme famille, à mon fils aussi, et aussi à ma femme qui, enfin, elle joue aussi, le caractère de ma femme dans le film, et c'est vraiment ma femme aussi dans la vie réelle. Ta femme, elle est artiste, non? Plastique. Artiste plastique, oui. Alors, qu'est-ce que tu en penses du film? Tu l'as vu alors hier, c'était vraiment ce que Est-ce que tu as eu des surprises que tu n'as pas réalisées pendant que vous avez fait le film? Ai avut surpriză, adică când ai vizionat filmul ieri, adică ceva care te-a surprins și nu ai conștiențat când ai filmat? Am avut multe surprize și destul de multe surprize pentru că habar nu am avut și habar nu avem cum să monteze Cornel filmul. Am văzut că sunt foarte multe secvențe scoase din film, dar
pe care eu le știam și acum nu sunt, dar este o alegere foarte bună pe care a făcut-o Corneliu și a fost o surpriză totală. Nu știam, habar nu aveam de nimic cum o să fie montat sau ce o să fie. M-a surprins și m-a surprins plăcut fiecare secvență, fiecare cadru pe mine personal. Cred că am trăit odată cu publicul emoția filmului. Alors, je savais même. Alors, oui, j'étais vraiment, j'étais surpris moi-même, comme le public. Enfin, je savais pas vraiment comment ça va se passer le film parce que, enfin, il y avait beaucoup de séquences qu'il n'a pas pris dans le film et il y avait des autres, j'aurais pas pensé qu'elles sont dedans. Alors, pour moi-même, ça a été une grande surprise de visionner le film. T'as surprins și finalul sau știai? Absolut, nu știam nimic. Au fost trase două finaluri și erau secvențe care erau în mai multe variante, dar nu am știut pe care o să rămână în film până la urmă. La fin aussi, elle m'a surpris. Alors, je savais pas comment ça va finir le film, s'il va finir de telle façon ou de telle façon, parce qu'il en avait plusieurs façons. Și ai înțeles cum de ce s-a sfârșit așa cum se... Bineînțeles, da. Adică e un film, deși știu scenariul, am jucat în el, e un film pe care nu-l cunoșteam. Așa mi s-a părut. Alors, j'ai eu l'impression, alors en train que j'ai visionné le film, que c'est un film complètement nouveau, j'ai jamais vu avant, même si c'était moi-même qui me voyais, j'étais dans le film. Și care este în fond? Adică copilul este în mijlocul, la sfârșit este ales pe copil, adică el, după că era un copil așa mai slăbuț, adică mai fin. Nu, și... cred că i-a plăcut relația dintre mine și băiatul Corneliu și a vrut să prindă relația noastră în film. Ne-a văzut, ne cunoștea, ne-am cunoscut și ne-a văzut împreună și cred că i-a plăcut și asta a vrut să redea, o emoție, da, cam asta a fost. Alors, à la fin, c'est que c'était important et ça, alors pour le réalisateur de pouvoir redonner ou exprimer les émotions entre le père et le fils parce qu'il a bien aimé la relation que moi j'ai avec mon fils et il a été impressionné par cela, c'est pour ça qu'il nous a mis dans le focus. Sinon, est-ce qu'il y a quelque chose que tu aimerais bien ajouter, mai ceva de adăugat, ceva care... Cât ați filmat, adică ceva tehnic? Du point de vue technique, il y a encore des dates? Am filmat o lună de zile, 30 de zile aproximativ și am avut un mare noroc, de exemplu, este o secvență când intrăm în casă, am avut un mare noroc pentru că ne speria vremea foarte tare la un moment dat, la ultima secvență filmată, adică ultima secvență pe care am filmat-o. Eram foarte stresați că o să vină vremea și a început să plouă exact în momentul în care noi am intrat să filmăm în casă și a fost așa, ne-am considerat norocoși, zic, ok, e bine. On a filmé pendant un mois et on a eu aussi vraiment de la chance avec A fost pentru noi, a fost ca pentru noi toată vremea, parcă a fost la comandă. C'était génial avec le temps c'était merveilleux et à un moment donné quand on devrait entrer dans la maison, alors à ce moment-là, ça commençait à pleuvoir, mais pas avant, alors vraiment de la chance. Cum lucrează Corneliu Porumboiu? Este meticulos, de exemplu știu că Radu Muntean lucrează foarte meticulos. El cum lucrează? Comment il travaille? De quelle façon travaille Corneliu Porumboiu, le réalisateur? Este un regizor care dă foarte multă importanță detaliilor și nuanțelor și cred că de acolo pleacă. Deși îți creează o imagine și de ansamblu, ți-o șterge în secunda 2 și pleacă de la nuanțe și de detalii și o reconstruiește. Pentru mine personal, fiecare zi de filmare cu Corneliu Porumboiu a fost ca un aventură. Nu, ca un workshop la sfârșitul căreia se alegea ce îi se părea că e cel mai bine sau... Alors, Corneliu, il travaille d'une façon très pédante, c'est-à-dire il donne beaucoup d'importance aux détails. Tous les petits détails, ça doit être tout parfait, perfectionnisme, un certain perfectionnisme qui nous montre. Et aussi, qu'est-ce que tu as dit tout à l'heure? Am uitat ce ai zis. Et chaque journée, j'avais l'impression que c'est un workshop. On est en train de faire un workshop. Et à la fin de la journée, c'était multe double, variante, beaucoup de doubles, beaucoup de différentes variantes. Et à la fin de la journée, on voyait, alors, c'est pour cela, c'est ça le but. Et tout ça donnait un sens. Quand est-ce qu'il va sortir le film en Roumanie? Când? Pe 29 va fi premiera în România. C'est le 29 mai, alors la première en Roumanie. Et bon, j'espère que tu auras un prix, alors, parce que moi j'ai bien
J'ai bien aimé ton film. Je suis très contente de te revoir. Est-ce que tu as quelque chose à aider pour comme on est de même endroit, de Târgu Jiu? oui. Suntem din același oraș, din Târgu Jiu. Mai ai ceva de adăugat în privința cetățenilor din Gorj? Ce mi-ai zis adinaori, ce que tu viens me dire tout à l'heure? Lasă. Să ne vedem și la următorul festival. Oui, j'espère bien. Moi aussi, je suis très contente et j'espère qu'ils vont te donner une médaille d'honneur. Să-ți dea o medalie onorifică. Și care este jocul ăsta, mi-ai zis adinaori, cu Negoescu? Paul Negoescu, tu m'as parlé tout à l'heure d'une blague qu'il faisait. Fabulosul destinul Toma Cuzi, care a imprimat numele și toată lumea confundă prenumele meu cu numele din cauza acestui film. Oui, il y a un film court-métrage, non? Il y a un court-métrage qui a été fait par Paul Negoescu. Et là, c'était comment ça s'appelle? C'est Fabuleux destin de Thomas Cousine. Et alors, c'est à cause de ça que, enfin, les gens pensent que moi, je m'appelle Thomas avec le prénom et Cousine, c'est mon nom de famille. Mais enfin, c'est l'inverse. Et c'est une blague, enfin. Ok, merci beaucoup. Donc, à la prochaine.